După ce treci de pădurea de Sișul Verde, te apropii de satul Colțișorul Vesel. Prima casă din sat este a unei familii care are 2 copii. Din hambarul lor se aude următoarea conversație. Asta e cea mai bună casă în care am locuit? Mănânci pe săturată și nimeni nu are treabă cu tine, zise Ronții stând tolănite în grâu și mușcând cu poftă dintr-un cârnăcior. Ai dreptate, prietene, ce bine că am nimerit la oamenii aceștia care au o pisică așa de leneșă. E bine să mănânci liniștit și să alegi între mai multe feluri de mâncare, grâu, porumb, orz sau să furi ceva de la bucătărie. Dă-mi și mie o bucată din cârnăcior, arată delicios, cred că e bun. Bine, dar să nu-l mănânci pe tot. Ronții îi întinse cârnăciorul lui Griuleț, celălalt șoricel, care într-o clipă îl înghiți pe tot. Rămas fără hrană, Ronții se supără și l-amenință că nu îi mai dă niciodată nimic. Între timp, în casă, mămica îi chemă pe copii la masă. Mai repede, copii, noi am luat micul dejun de mult. Nu vreți și voi să mâncați ceva măcar de prânz? Dacă nu-i dau mâncarea lui Blănosul. Blănosul era câinele familiei. Ia auzi, Miru, hai să mergem că rămânem nemâncați, zise Nicușor. Bine, hai, dar nu vreau supă. Alergând, intrară pe ușa din bucătărie, mai să o dărâme în graba lor. Mai ușor să nu vă loviți, strigă mama care îi aștepta cu polonicul în mână. Nu vrem supă, izbucniră într-un glas amândoi. Să înțeleg că nu vreți nici desert? Dacă nu mâncați supă, nu primiți desert, spuse mama pe un ton hotărât. Bine, ziseră amândoi bosunflați. Bine ce? Bine, poate mâncăm, dar ce e la desert? Prăjitură cu cireșe, preferata voastră. În sfârșit, cei 2 copii răsfățați se așezară la masă. Ajungând la felul 2, piure cu cârnați, mămica își dădu seama că lipsesc cârnații. Scandal mare, copiii nu mai voiau să mănânce. Cu greu îi convinse mămica să treacă la desert. Din grădină a apărut tatăl cu sapa rezemată pe umărul drept. Copiii se repeziră spre el. Tati, au dispărut cârnații! Unde, măi, Nicușor, în burtică la tine? Nu, chiar au dispărut. Păi cine i-a luat? Întrebă tatăl mirat. Noi credem că i-a furat Miau, ziseră cei 2. Eu nu cred, i-am dat și lui din ei, spuse mama. Cred că i-ai deschis apetitul, măi, nevastă, îi reproșă tatăl supărat. S-ar putea să ai dreptate, recunoscu mama și ea supărată acum. Convinși toți că Miau, pisica, este vinovată pentru lipsa cârnaților, se gândiră să o pedepsească, așa că a doua zi, plecând de acasă la târg, au lăsat-o fără mâncare. Miau se trezi. O liniște ciudată plutea în aer. Își dădu repede seama că nu e nimeni acasă. Nu se îngrijoră, căută castronul cu mâncare cum făcea de obicei când stăpânii erau plecați. Stupoare! Găsi castronul, dar nu îi era de niciun folos. Castronul era gol. Stăpânii au uitat de mine, nu mă mai iubesc, m-au lăsat fără mâncare. Nu mai urla așa, o să scoli tot satul, îi zise Blănosul. Observându-l abia acum pe colegul de curte, se îndreptă spre el. Blănosule, ne-au uitat stăpânii, nu avem mâncare. Te înșeli? Eu am? Uită-te în castron. Înseamnă că numai pe mine m-au uitat, zise Miau bosunflat. Poate ai supărat-o cu ceva. De data asta chiar nu am făcut nimic. N-am vărsat castronul cu apă de la rațe, nu i-am zgâriat pe copii, nu m-am purtat urât cu musafirii. Nu știu ce să fi făcut greșit.
Dar de cârnații furați ce știi? Eu nu am furat niciun cârnat. De mâncat am mâncat, ce e drept. Mi-a dat stăpâna unul. Și mie, dar nu de ăla e vorba. Am auzit că au dispărut toți. Sigur nu i-ai luat tu? Pe cuvânt că nu i-am luat. Dacă și stăpânii mă bănuiesc pe mine fiindcă fac mereu prostii, poate de-aia nu mi-au lăsat mâncare. Și eu cred la fel. Bine, putem să dezlegăm misterul acesta mai târziu, dar totuși eu ce mănânc? Dacă vrei, îți dau un os din porția mea sau niște pâine. Osul e prea tare, iar pâinea nu-mi place de fel. Atunci nu ai decât să rămâi nemâncat? Altceva nu am. Miau plecă și se duse să le nevească sub copertină la umbră. Încercă să doarmă, dar e greu să dormi cu burta goală. A dormi într-un târziu și visă oale pline cu lapte, șiruri întregi de cârnați puși la afumat și pernuțe din acelea crocante. Visă că e la râu, că apa e limpede precum cristalul, că prinde un coș de pește pe care abia îl trage după el, că ajunge acasă unde îi găsește pe stăpâni care veniseră de la târg, că îi spune stăpânei că nu a furat el cârnații, iar aceasta îi cere iertare, îl îmbrățișează și după ce îi mulțumește se apucă să pregătească pește pentru toată familia. Miau se trezi într-un puternic miros de pește, numai că venea din curtea de lângă ei. Își aduse aminte că nu are voie să ceară mâncare de la vecini. Cu regret în suflet și în stomăcel, care cânta de zora foame, se duse la blănosul decis să accepte bucata de pâine. Ai venit prea târziu. Am mâncat-o la prânz. Tu nu ai vrut-o? Acum mi-e atât de foame încât aș mânca și pâine. Tu ai mâncat, dar eu nu mai am ce să-ți dau. Nu mi-a rămas nimic. Asta e, trebuie să caut în altă parte. Dar unde? Prinde și tu niște șoareci. Așa fac pisicile de obicei. Aș prinde eu, dar tu nu vezi că sunt de gras, iar de alergat nu mai știu nici eu de când nu am mai alergat. Vezi că e bun și sportul la ceva? Mie îmi place să alerg mereu, pentru a avea o condiție fizică bună. Numai așa pot să-i alung pe răufăcători atunci când încearcă să pătrundă în curte sau când nu sunt stăpânii acasă. Să știi că dacă nu mor de foame astăzi, mă apuc de sport. Mai bine te-ai apuca acum de sport. Nu-i auzi pe șoareci cum se aleargă prin grâu? Cât putu de repede, Miau se sui în hambar. Griuleți și ronții auziră zgomotul și se opriră din alergat. Curând nu mai alerga unul după altul, ci alerga Miau după amândoi. Într-un târziu, obosit, coborâ leneș scara, tot nemâncat. Nu reuși să se-i prindă. Gâfâind, abia târându-se, Miau se strecură pe sub poartă și intră în grădina de legume. Acolo văzu o arătare albă, în două picioare ronțăind ceva portocaliu. Cine ești și ce cauți în grădina stăpânilor mei? O amenință Miau. Sunt doar eu, zgribulici. Nu mă omor. Promit că nu mai mănânc din grădina voastră. Stai, nu te speria. Am crezut că tu vrei să mă mănânci pe mine. Apropo, ce mănânci acolo? Mi-e o foame de lup. Îmi dai și mie? Bine, dar nu mai vorbi de lupi. Uite, ia, e bun pentru vedere morcoviorul. E prea tare, nu pot să-l mănânc. Asta e, o să rămân nemâncat. Să știi că nu le spun stăpânilor că ai luat morcov din grădina lor, dacă promiți să nu mai furi. O să le cer eu câțiva pentru tine. Promit. La revedere, mulțumesc. La revedere! Dezamăgit că nu a găsit nimic de mâncare, Miau se întoarse acasă hotărât să-i prindă pe șoricei. Se sui înapoi în hambar, unde începu o alergare înfuriată. În timp ce Miau îl alerga pe griuleț, ronții se strecură și coborâ scara de la hambar cu un rest de cârnăcior în lăbuță. Miau își dădu seama că din vina lui ronții rămăsese nemâncat și porni după el să-l prindă. În timp ce ei alergau spre poartă,
Aceasta se deschise și intră Miru. Mami, șoricelul ăla a furat cârnații, Zise fetița. Misterul a fost dezlegat. Miau se pisici pe lângă fetiță, care îi dădu o bucățică de napolitană și îl mângâie. Îmi pare rău, Miau, nu ar fi trebuit să te învinuim pe nedrept. Am crezut că tu ai făcut asta, fiindcă faci prea multe pozne. Ar fi bine să servească drept lecție și să te mai cumințești, spuse mama. Uite, ți-am luat niște lapte, hai să spun o porție în castron, cred că ți-e o foame, îi zise Nicușor. Și astfel membrii familiei s-au împăcat cu Miau. Era leneș, poznaș, dar nu și hoț. Până și Ronții s-a potolit. Pentru o vreme.